Bine v-am regăsit la partea a treia despre configurarea declarației SAF și exportul acestuia din programul Atosoft. Aici vom discuta în detaliu despre cum se deschide un fișier XML, ce erori pot apărea la generarea declarației și cum le corectăm. În primul rând, avem o altă bază de date, am generat declarația și avem o serie de erori. Da? Ne uităm pe vizualizare, erorile putem să le și copiem într-un alt fișier ca să putem să le verificăm mai în detaliu și să le luăm primii pași. Erorile cu avertizare sunt date de aplicația Atosoft, erorile care încep cu E sunt date de validatorul de la finanțe. Sunt mult mai ușor de interpretat erorile de la Atosoft decât cele de la finanțe, de aceea întotdeauna vom începe cu corectarea erorilor de sus. În momentul respectiv, o parte din erorile de jos vor dispărea. Să începem. Avem eroarea respectivă. Pentru documentul de intrare au rezultat codul de taxe multiple. 301, 301, 306, 304. Ce înseamnă chestia asta? Înseamnă că pentru documentul acesta, da? Ăsta este ID-ul documentului, noi declarăm taxele respective. 301, 306, 306, 304. Asta înseamnă că la setări aici, da? Documentul respectiv se încadrează la două tipuri de taxe. Da? Ne vom duce pe documentul respectiv și vom vedea ce nu am completat corect, de el apare în ambele taxe. Da? E posibil ca la variabilele contabile de aici să fi pus din greșeală și într-un rând și în rândul de mai sus aceleași variabile. Și el atunci este dus în ambele tipuri de taxe. Finanțele nu doresc ca un document să aibă mai multe coduri de taxă. Și vom corecta. În mesajele de erori vom vedea că ni se va da tabela unde este, da? Doc-in înseamnă documente intrări, mai există doc-out pentru documente de ieșire, da? Și vom vedea ID-ul. ID-ul îl găsim ușor, mergem pe documente primite și ne bifăm coloana în caz că nu este, da? Ne ducem la opțiuni, selecție coloane și bifăm id doc și atunci vom găsi ID-ul respectiv. La fel, după aia putem să dăm nota contabilă, vedem ce variabile am folosit și ne dăm seama unde le-am completat greșit la definiri nomenclatoare ca să corectăm. Sau cerem ajutorul celor de la Atosoft să ne ajute. Mai departe. Majoritatea erorilor sunt legate de parteneri. Nu vă speriați când v-ați genera pentru prima dată declarația că veți avea probabil sute de pagini legate de parteneri. Da? Sunt aici toți partenerii folosiți. Ținem cont că nu sunt numai cei folosiți în lună, dar sunt și partenerii care le declarăm solduri la clienți și furnizori, deci vor fi și parteneri din urmă dacă avem sold pe el. Da? E posibil foarte des ca să avem un sold și partenerul să fie șters, da? Astfel încât dacă ne ducem aici la parteneri și băgăm codul care ne-l dă aici, codul scurt la eroare, da? Să nu reușim să găsim partenerul. Da? Asta înseamnă că el a fost șters. Partenerii șterși nu sunt șterși definitiv din baza de date. Ca să putem să-i vedem, mergem la meniul înregistrări, ne bifăm aici, vizualizează parteneri șterși și acum vor apărea și partenerii care sunt șterși. Ei vor avea, cum este acesta, o liniuță peste ei că au fost șterși și putem să dăm modifică și să scoatem bifa de parteneri șterși și el va fi activ, putem să-l corectăm, putem să-l fuzionăm în caz că era un partener care și-a schimbat denumirea și în loc să fuzionăm cei doi parteneri, am optat să-l ștergem, ceea ce a fost o greșeală. Da? Sau putem să folosim din tabul de comercial opțiunea cu partener părinte în caz că avem parteneri cu copii. Da?
și vom trece pe restul de parteneri, datele partenerului părinte, ca el în declarație să le aducă informațiile după partenerul părinte și să nu mai avem erori. Bun, deci astea cu partenerii sunt legate de informațiile care sunt pe parteneri. Toate informațiile corectăm la definiri parteneri. Foarte multe informații sunt legate de adresă, că nu e completată corect, codul fiscal, că nu e completat corect. Da, avem foarte mare grijă aici la codul fiscal să nu mai avem spații, puncte, ro, liniuțe, foarte important, da? Că altfel ne va da eroare. La fel, banca, să fie completată aici. Ok, bun. Trecem la restul de erori. Deci erorile care vin de la finanțe, da? O să vedem aici că ne spune așa. Secțiunea Customer, secțiunea Customer 62, secțiunea Company Structure, secțiunea Bank Account. IBAN-ul nu e corect. Asta ne spune aici, că IBAN-ul nu e corect. Cum găsim noi eroarea respectivă? Ca să găsim eroarea asta respectivă, trebuie să deschidem fișierul XML. Pentru a putea deschide fișierul XML, trebuie să folosim un editor de XML. Fișierele fiind foarte mari, sunt greu de prelucrat cu o aplicație gratuită, Internet Explorer sau cu ce aplicație deschide în mod obișnuit. Noi la Autosoft folosim Altova. E un soft foarte util pentru verificarea declarațiilor. Bun, să zicem, ne ducem pe fișierul XML, da? O să vedem în directorul ăsta că avem și erorile, da? Putem să le deschidem cu Notepad-ul, da? Le ținem jos ca să vedem ce este și deschidem declarația. Deocamdată declarația la firma asta de 6 mega va fi ușor de deschis. Cu cât e mai mare, cu atât, dacă nu avem un calculator performant, va dura mai mult sau nu se va deschide deloc. Bun. Și observăm că XML-ul care ne-l afișează este un pic mai inteligibil. Dar aplicația respectivă are posibilitatea să vedem sub formă de grid. Da? Deci vom apăsa pe forma asta și aplicația va deveni foarte, foarte ușor de înțeles. Da? Avem structurile aplicației, header-ul, da? Master file, general ledgers și source documents. Da? O să vedem ce ne spune la erori. Ne spune așa. În secțiunea Customers, da? Și mergem să căutăm aici secțiunea Customers, se deschid în jos când avem nevoie și am găsit aici secțiunea Customer. Deschidem Customers, da? Deschidem și următoarea secțiune. Continuăm să ne uităm la mesaj, ne spune așa 62, da? Căutăm porțiunea 62. Da? Am găsit aici 62 și ne spune că contul IBAN nu e corect. Dacă continuăm să deschidem la secțiunea 62, vom vedea contul IBAN și care este partenerul. Pentru că în mesajele care vin din softul de la finanțe, nu ni se explică pentru ce partener e problema și avem nevoie să ajungem aici ca să vedem care e partenerul. Și am dat de partenerul Chloe Lee Shipyard, care e un partener străin. Vom merge pe el în definiri în program și vom pune codul fiscal corect și vom regenera declarația ca să fie corect. La fel, restul de mesaje care apar se verifică tot în felul următor. Da? Aici găsim structurile care ne apar în mesaje și găsim poziția la care avem nevoie să căutăm și să ne uităm care este câmpul, să găsim partenerul respectiv sau documentul respectiv pentru care avem eroare. Da? Pentru că putem să avem și partea cu documentele, care sunt jos aici la Source Documents, da? Și să ne spună că unul din documentele care le ducem noi, intrări, ieșiri sau încasări sau plăți, are o anumită eroare pe el și trebuie să găsim care e documentul respectiv. Cum vedem în program ce date exportăm noi la SAFT? Am făcut la rapoarte, în declarația 406,
o serie de rapoarte care ne vor arăta datele pe care noi le exportăm în declarație. De exemplu, clienți-furnizori. Da? Dăm clienți-furnizori, dăm raportul pe perioada respectivă, selectăm ce vrem să vedem și dăm execut. Aici ne va arăta efectiv ce furnizori exportăm noi în declarație, cu ce solduri și cu ce informații. La fel vom vedea ce intrări, ce încasări, ce plăți. Ne va ajuta lucrul ăsta să putem să corectăm de la definirea exportului ce vrem noi efectiv să declarăm. Așa vom vedea foarte ușor ce exportăm și ce avem nevoie să corectăm. Dacă e vreo eroare. Da? Vedem soldul care se exportă, de exemplu, pentru furnizorul respectiv. Da? Inclusiv datele care se exportă, toate câmpurile care se exportă la furnizorul respectiv. Bun. După aia avem un raport cu facturile de vânzare. Da? Aici, la fel, selectând perioada și dând execută, ne va arăta ce facturi de ieșire exportăm. Da? Ce documente, ce mărfuri și ce valori exportăm și pe ce taxe exportăm înregistrările respective. Da? Vedeți că pe fiecare poziție de marfă există o taxă. Da? Aici ne putem da seama mesajele de eroare legate de codul de taxă multiple. Vom găsi, de exemplu, într-un singur document, că pe pozițiile lui avem pe o poziție o taxă, pe altă poziție altă taxă. Da? Și asta înseamnă că avem codul pe totalul documentului, avem codul de taxă multiple. După aceea, găsim facturi de achiziție. Astea sunt, deci, clienți, furnizori, facturi de vânzare și facturi de achiziție sunt din gestiune. Da? Registrul jurnal, înregistrări, sunt operațiunile din contabilitate, care vin într-o structură XML separată. Cu cât este baza de date mai mare și cu cât calculatorul este mai slab, cu atât rapoartele astea vor dura mai mult și la fel generarea declarației va dura mai mult. De aceea, finanțele recomandă calculatoare destul de bune pentru generarea declarației SAFTE. Bun, aici vom vedea că operațiunile contabile sunt destul de multe. Bun. Și aici vom avea operațiunile din BALPRO. Ce ducem noi din BALPRO? Jurnalul, da? De unde sunt editate, ID-ul poziției, da? Ca să ne putem verifica cu erorile care le dau, și sumele respective care se duc. Următoarea etapă este plăți și încasări. Astea sunt din gestiune. Da? La fel le avem împărțite pe plăți, pe încasări. În momentul în care vom da raportul, vom vedea ce operațiuni exportăm. Cu rapoartele astea ne putem da seama dacă exportăm toate datele care avem nevoie. Sau, la definirea nomenclatoarelor SAFT, nu am completat și anumite lucruri și documentele lipsesc din exportul SAFT. Aici avem raportul cu conturile contabile care se exportă, pentru că vom exporta și soldurile pe fiecare cont contabil. Da? Și avem conturile pe care le folosim, tipul de cont și valorile care le exportăm pe fiecare cont în parte. La fel putem să verificăm aici, să vedem dacă am exportat toate conturile care le folosim și dacă sumele sunt corecte. Ultimul raport este raportul de produse, este pentru raportul de stocuri care va urma în program. Da? Și avem produsele cu codurile intrastat la produse, da? Unde sunt trecute 999, înseamnă că nu e completat nimic
codul intrastat pentru produsul respectiv. Și unitățile de măsură, după cum vedeți, unitățile de măsură, despre ce discutam înainte, sunt pe codurile SAFT, da? Nu pe codurile noastre din program. Noi facem legătura la definiri, mărfuri, unități de măsură între denumirea care o avem noi în program și codul efectiv al unității de măsură din nomenclatorul SAFT. Pentru că ele sunt exportate întotdeauna pe codurile lor. Bun. În momentul respectiv, dacă noi, de exemplu, avem o declarație care la generare ne spune că e ok, da? Nu mai avem nicio eroare, fișierul este bun de încărcat la finanțe. Folosim duc integratorul să îl verificăm și putem să exportăm fișierul pe site-ul finanțelor arhivat cu zip, da? Deci și dimensiunea arhivei nu poate să depășească 500 de MB. Dacă depășește, atunci vom folosi modurile de export pe 3 sau pe 5 module, făcând mai multe arhive ca dimensiunea obligatorie a arhivei să nu depășească 500 de MB, pentru că altfel nu se va încărca pe site-ul finanțelor. Cam asta este deocamdată.